Au rămas zile numărate până când în viață la maratonul frumos alături de mine, alături de persoana care știe ce și cum se mănâncă, alături de persoana care vrea și ea să facă schimbarea iarăși, pentru că împreună cu voi vreau să ne facem mai bine. Cine a fost alături de mine știe ce înseamnă maraton împreună cu mine, așa că nu ezita să cunoști tu frumusețea schimbării tale alături de persoanele care cunosc. Deși ai nevoie de un vreau în comentarii, ai nevoie de dorință de a face schimbarea și ai nevoie de încredere în sine, că doar cu încredere în sine faci această schimbare alături de noi. Deci, poți vă zic, sunt mândră de mulțumire că degrabă începem maratonul. Sunt mândră de mulțumire că o să fiu înconjurată de persoane dornice și frumoase care vreau să fac schimbarea. Aștept cu nerăbdare acea zi și te aștept și pe tine să te decizi.